Bună, prieteni! Astăzi suntem la parohia Dealul Ocnei, în orașul Sibiu, în zona Viele Sibiului. Ieri au fost livrate cu tirul de departe din țara ortodoxă două candelabre foarte înalte, foarte mari și frumoase, tip brad, unul de 5 metri, altul de 3,4 metri. Să mergem să vedem cum se montează. Cu părintele Ovidiu Craiu ne-am cunoscut în localitatea Victoria, chiar în inima României, în centru, dacă vă uitați geografic, la un festival de clopote și toacă. Eu am fost acolo să cânt la clopote, că asta este sufletul și hobby-ul meu adevărat, primul, number one, clopotele. Acolo ne-am cunoscut și au trecut 5 ani. Și uite că ne vedem astăzi, aici, la el, la parohie și creăm istorie. Mai avem de montat încă 37 de becuri și astăzi terminăm. Ca tare toți sunt obosiți, băieții au lucrat incredibil de repede. Tot ce trebuia să rezolvăm per montaj în 2 zile, în 3 zile s-a montat într-o zi. Suntem la ultima etapă de montaj al candelabrelor din parohia Viile Sibiului. Noi am finisat montajul candelabrului din naos, cu 4 nivele, care se pretează proporțional și vizual spațiului din abside în fața altarului. Este montat la o înălțime de 3,2 metri de la pardosea până la partea de jos al candelabrului. Are 56 de becuri, este produs de către ortodoxi, este din alamă, este masiv și este pe următorii 300 de ani. Acum, în pronaos, mai este un candelabru cu 3 nivele, cu 37 de becuri, la fel are o coroană, este proporțional montat și simetric pe o linie a parții de jos al candelabrului, la fel 3,2 metri. Și mai avem un candelabru sus din cafastru. Deci, în total 3, unul cu 4 nivele, 3 nivele și 2 nivele. Noi, într-o oră, finisăm montajul acestor candelabre și această lucrare o dăm în primire bisericii. La Paști vor fi cu lumină.